Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Ieri am vorbit despre Moise și astăzi aș vrea să mai continui să continuăm să vorbim despre un alt aspect a sală de antrenament a lui Moise. Era această perioadă, uite, 40 de ani. Să mergi des în pustiu singur cu animale. Are un efect asupra ta. N-are cum să nu te influențeze. N-are cum să nu producă ceva în tine. Dar un alt aspect este că în acea perioadă de sala lui de antrenament, la un moment dat trebuia să devine, cum se numește, absolvent, adică trebuia să termine anii lui de antrenament. Și Dumnezeu apare. Și Dumnezeu îi apare într-un rugul aprins, suntem în Exod 3. Și Dumnezeu îi spune planul lui de a elibera poporul Israel care era în sclavie. Și la un moment dat, în Exod 3, 11, Moise a răspuns lui Dumnezeu: cine sunt eu să merg la Faraon și să scoți pe fiul lui Israel din Egipt? El a zis: eu voi fi cu tine. Aceasta va fi semnul pentru tine că te-am trimis. Când vei scoate poporul din Egipt, îi vei sluji lui Dumnezeu pe muntele acesta. Versetul așa. Mergem la capitolul 4. Moise a răspuns și a zis: iată că nu mă vor crede și nu mă vor asculta și vor zice: nu ți s-a arătat Domnul. Îmi place de Moise. Îmi place de Moise. E foarte sincer cu Dumnezeu. Nu este deloc religios, nu este hiper-religios, nu face pe ce... Nu. E pragmatic și direct cu Dumnezeu. Zice: Doamne, ok, acum te văd, vorbești cu mine. Când o să mă duc la eu să zic Dumnezeu mi s-a arătat, să zic că nu ți s-a arătat, nu e adevărat. Și Dumnezeu zice: ok, înțeleg ce spui. Hai să rezolvăm asta. Și Dumnezeu zice: ce ai în mână? El a răspuns: un toiac. Domnul a zis: aruncă la pământ. El a aruncat la pământ și aceasta s-a transformat într-un șarpe. Moise a fugit dinaintea lui. Fii foarte atent aici. Această frază. Moise a fugit dinaintea lui. De multe ori ne limităm doar la faptul că toiagul s-a schimbat în șarpe. Biblia zice: Moise a fugit dinaintea acelui șarpe. Cu siguranță nu era un viermișor de șarpe. Șarpele respectiv avea o talie care te facea om. Gândește-te, Moise a mers în pustiu 40 de ani. Crezi că nu s-a întâlnit cu șerp sau scorpion? Dar dimensiunea acelui șarpe. Și de ce zic dimensiunea acelui șarpe? Biblia zice: a fugit dinaintea lui. Era ceva de speriat. A luat-o la fugă. Nu, gândește-te că Dumnezeu vorbește cu Dumnezeu. Dar când vede acel șarpe, o ia la fugă. Asta era șarpele dinainte de șarpe. Pentru că în Egipt, Moise avea de a face cu șarpe. Pentru că unul din simbol, unul din animal care reprezenta Egipt sunt reptile, șarpe, crocodil și lucruri de genul ăsta. Chiar deasupra coroanelor uneori era un șarpe. Deci înainte să se întâlnească cu șarpe,
Trebuia să se întâlnească cu șarpe. Era antrenamentul lui. Nu era doar bineînțeles că era un semn care l-a dat Dumnezeu. Dar Dumnezeu, în înțelepciunea lui, dacă vrei, a vrut să rezolve mai multe lucruri prin semnul respectiv. Să-l antreneze. Să-l antreneze în sala de antrenament. Să nu-i fie frică de șarpele. Pentru că se va întâlni. Dumnezeu îl pregătește să se întâlnească cu unul. Șarpele dinainte de șarpe. Și Biblia zice, a fugit. Apoi Domnul i-a zis, întindeți mâna și prinde-l de coadă. Dacă Moise a reușit să-l prinde de coadă, stai un pic, cum reușești să prinde de coadă un șarpe care tocmai te-a făcut să o iei la fugă? Aici trebuie să înțelegem taina cuvintelor lui Dumnezeu. Când Dumnezeu a zis la Petru, vino, Petru a început să umble pe ape, să facă ceea ce nu putea să facă. E exact aici, când Dumnezeu zice, întindeți mâna și prinde-l. Acel eu sunt. Când i-a zis lui Moise, Moise a putut și el să prinde șarpe care tocmai câteva clipe înainte a luat-o la fugă înaintea lui. Sala de antrenament. Sala de antrenament. Să ajungi să stăpânești lucrurile de care ți era frica. Sala de antrenament. Să ajungi să înveți să depășești fricile tale, să depășești limitele tale. Sala de antrenament. El a întins mâna, l-a prins și aceasta s-a transformat în mâna lui într-un toiag. Sala de antrenament. Acum, experimental, Moise știe că Dumnezeu a pus în el putere să oprească chiar un șarpe. Sala de antrenament. Asta este un aspect, un rol a sala de antrenament a lui Dumnezeu. Să învingi fricile. O armă mare a celui rău este frică. Dar există o sală de antrenament unde Dumnezeu te ajută să învingi frica ta. Fricile tale. Dar, din nou, vedem un alt aspect aici. În această sală de antrenament, șarpele înainte de șarpe, vedem că Moise este singur. Singur. Dacă totdeauna ai grijă, sau dacă tu nu ai grijă, dușmanul sufletului tău are grijă să nu fii niciodată singur, să nu fii niciodată singură, să știi că fugi de sala de antrenament. Bun, există și o sală de antrenament unde nu ești neapărat singur. Dar asta e alt subiect. Dar un aspect a salei de antrenament este să știi să fii singur. Șarpele dinainte de șarpele. Pentru că a putut să învingă acest șarpe, să-l prindă, putea acum să se ducă, să se ocupe de un alt șarpe și să nu-i fie frică de acel șarpe. Pentru că în sala de antrenament, frica de șarpe a fost scos din el. Și când zic șarpe, din nou refer, nu niște șarpe micuți, care poate am mai văzut în pustie. Repet din nou, dimensiunea acelui șarpe, doar Dumnezeu știe. Dar dacă înțelegi că acel șarpe a înghițit șerpii vrăjitorului lui Faraon, nu era un șarpe K sau L. Cu siguranță era un șarpe XXXL.
Ca să-i înghită pe ceilalți toți. Ok. Uneori, în sala ta de antrenament, o să-ți fie frică, îți vei vedea limitările, Dumnezeu va scoate la iveală anumite lucruri, stări din inima ta, va fi inconfortabil, dar scopul lui Dumnezeu nu e să te facă inconfortabil, scopul lui Dumnezeu e să te vindece, să te elibereze și să scapi de acele limitări. Ca să fii pregătit pentru ce urmează. Dumnezeu să te binecuvinteze.